Salutare lume! Pardon! Astăzi o să facem The Sims 4. E un joc nou, proaspăt, dacă nu mă înțeleg, a apărut acum câteva săptămâni. De fapt, exagerez eu, cam o lună a apărut, o lună sau două. Am uitat la un tutorial cum se descarcă și mi l-am pus eu. Am vrut să fac seria asta, dar apropo, nu vreau femeie, vreau bărbat. Bun. Cum arată asta? Da. Hai să vorbesc ce am de vorbit. Da, o să fie o serie mai mică, nu o să fac episoade chiar așa de des. Acesta este un joc care mie îmi place, întotdeauna mi-a plăcut Sims-ul de când eram mic. Cum arată ăstea? Cam atâta se costește pe sol, la revedere lume, pa!